Dați-mi voie să ne prezentăm în primul și în primul rând. O să încep din dreapta mea cu Georgiana Henteș, care este șef serviciu în cadrul UNSICAR, cu Dana Dobre, care este comunicare în cadrul UNSICAR, cu domnul Dima, care este vicepreședinte al grupului AVUS Internațional și președinte AVUS România. AVUS este o companie internațională de regularizări daune. Iulia Osman este președinta, director executiv al Raiffeisen Broker. Viorel Vasile este președinte și acționar majoritar Safety Broker, cel mai mare broker din România. Îl avem pe Marius Guruianu, care este directorul general al UniCredit Broker. Toți cei de la și Paula este comunicare la Raiffeisen. Toți cei de la această masă au o experiență îndelungată în domeniul asigurărilor. Domnul Dima a început în 1991-90. Așa. Iulia a început la Marș în 97. Eu am început la ADAS în 1990. 99 și Viorel. Și în 95 a început Marius ca asigurător, cum am început și eu de altfel. Deci cu toții am trecut prin toate formele de activitate, să spunem așa. De ce v-am invitat astăzi aici? V-am invitat astăzi aici nu cu scopul de a avea o conferință de presă, cu scopul de a clarifica aceste aspecte care ASF-ul îl, prin vocea domnului președinte, le vehiculează de ceva timp încoace și cred că și pe care unii dintre dumneavoastră, bineînțeles că le-ați preluat, au fost confuzii de multe ori și ne-am întâlnit tocmai de a clarifica o dată pentru totdeauna, dacă se poate spune așa, la ceva în România, că le vom clarifica o dată pentru totdeauna, aceste aspecte care ar chipurile ar regla piața asigurărilor de la noi din țară. O să încep prin a vă spune două, trei cuvinte despre fiecare punct pe care îl dorește în această modificare a normei RCA și care ne afectează activitatea noastră. Bineînțeles că nu o să insist foarte mult, pentru că dumneavoastră cunoașteți deja foarte bine zona, dar așteptăm și întrebări și să facem o discuție, după care o să vă spunem și două, trei cuvinte de cum a justificat ASF-ul aceste propuneri de modificare. Noi considerăm că punctul fierbinte al normei RCA este partea legată de daune și de aceea l-am și invitat pe domnul Dima, care este și membrul în Consiliul Director UNSICAR, să
puncteze cum vedem noi și cum am propus și cum credem noi că ar trebui să procedeze ASF-ul și piața astfel încât să funcționeze lucrurile cât mai bine. În primul rând, aș vrea să mă leg de prima propunere pe care a făcut-o, aceea cu limitarea comisionului la 10% la polițele de RCA. Și aici o să vă spun doar un singur lucru care mie mi se pare esențial în explicarea acestei inutilități de a limita comisionul. Singurul și cel mai important lucru din punctul meu de vedere este că asigurătorul nu este obligat să lucreze prin broker. Deci nu există o prevedere legală, vezi cazul PAID, în care PAID nu vinde direct polițe, ci le vinde prin intermediul societăților de asigurare, care la rândul lor pot să apeleze la broker și să împartă acest comision. Deci, nefiind obligat să vinzi prin asigurător și asigurătorul putând să vândă singur aceste produse, nu există nici un fel de motiv să se limiteze, comisionul la orice valoare. Deci eu n-am o problemă cu limitarea la 10%, la 15%, la 20%, mărimea comisionului, nivelul comisionului, am o problemă cu limitarea lui. Și aici vine asociația intermediarilor din Europa. Noi suntem membri la această asociație, se numește BIPAR, și transmite o scrisoare pe care nu mi-au dat acordul să o transmit la presă. Au transmis o scrisoare președintelui ASF, în care scrisoare explică, e conținutul scrisorii și apoi un scurt memo, în care eu nu văd până acolo, din păcate. Așa. Deci ce ne spune BIPAR? Spune, domnule, această măsură este unică, dacă s-ar implementa, ar fi unică în Europa. S-a încercat în 1990 în Irlanda și a fost retrasă de îndată deoarece nu a avut rezultatele scontate. Deci este în scrisoarea pe care a trimis-o... Important, zice, it was recognized not to be in consumer's interest and was removed. Da? Deci da, atâta deci timp fost... că nu este în interesul consumatorului... Da. Așa cum, și aici că mulțumesc, Viorel, dacă mai vezi ceva interesant să-mi spui că eu nu vă pun acum. Ce este foarte important aici? Important este că brokerul este reprezentantul clientului. Aici noi tot timpul trebuie să stăm în cap cu această noțiune. Și o să vedeți la punctul 2, care se referă la trecerea comisionului pe poliță, care spune că dacă s-ar face această chestiune pentru a se asigura un teren egal între asigurător și broker, ar trebui să treacă și asigurătorul, când vinde polița direct, costurile de achiziție.
Iar ceea ce a publicat ASF-ul la sfârșitul anului trecut, costurile cu brokerii, cu intermediarea, sunt undeva între 19 și ceva la sută. 19,65%, vă spun eu, comisionul. Da. Iar costul cu rețeaua proprie a asigurătorului este 26%. Da? Deci, care este sensul sau care este rolul în a limita brokerii în condițiile în care vânzarea prin broker este mult mai ieftină decât vânzarea prin rețeaua proprie? Ce vreau să subliniez eu, ce mi se pare mie foarte important aici? Mie mi se pare important că dacă, adică e foarte clar, dacă s-ar implementa această chestiune, clientul nu ar mai cumpăra de la broker polița de asigurare. Deci el nu și-ar mai duce la broker dacă vede pe poliță comisionul trecut. O să spună, domnule, mă duc direct la asigurător să cumpăr polița direct de la asigurător, că nu are un cost suplimentar. Da? Asta este mentalitatea și cred că cu toți am face la fel din sala asta. Eu nu cred că e unul care s-ar duce... Poftim? Păi nu, dar... Da, nu, hai să-ți spun, dacă l-am terminat ideea. Ce se întâmplă cu chestiunea asta? În momentul în care s-a dus direct la asigurător, da? Bun, lăsăm la o parte faptul că brokerii dispar ca și entitate, i-a limitat consumatorului, i-a limitat clientului ocazia de a beneficia de o consultanță. Și acum vorbim la modul general, pentru că dacă te duci să cumperi RCA-ul de la asigurător sau de la broker și vrei să-ți cumperi, îți cumperi și casco, îți cumperi și locuință, îți cumperi toată paleta de asigurări pe care le ai tu nevoie de ele. E, ducându-l în curtea asigurătorului, tu nu mai beneficiezi, tu client, consumator, nu mai beneficiezi de consultanța pe care ți-o dă brokerul, care este inclusă în acest cost. Deci te duce deoparte de consultanță. Și aici vine și spune un studiu pe care l-a făcut Price Waterhouse în 2012 la indicația Comisiei Europene, care spune la pagina 5, ai găsit pagina 5? Pagina 5, păi da. Deci, aș vrea să citească cineva care vede mai bine, mai tânăr ca mine, așa, deci, ca eu. Detail disclosure of remuneration. Citește în românește direct. Specificarea, menționarea clară a valorii remunerației a fost în mod unanim respinsă și se consideră că aceste date privind remunerația ar crea confuzie și ar aduce informații care nu sunt necesare clienților. Nu sunt absolut necesare atunci când, și cred că, nu știu, aici e comentariul meu propriu, cred că se referă la faptul că clienții și interesul clienților și rolul nostru este să oferim acoperirile care li se potrivesc și nu să îi deviezi atenția în altă parte. Și te rog să dai la capăt ca să vadă și capătul acestui studiu, să-l vadă toată lumea. Da, deci este impact la revizie, pentru revizuirea lui IMD pentru IMD2, adică pentru modificarea IMD2 și Insurance Europe, care este asociația asigurătorilor din care face parte și un SARU, trimite o scrisoare în care nu trebuie să o mai pun eu și pe aia, la punctul B, în care spune exact același lucru. Deci spune că, și bine, menționează și acest studiu, spune că s-a constatat din analize, din aceste sondaje care s-au făcut, că această informație deviază atenția clientului de la problemele importante. Care sunt problemele importante? Acoperirile și excluderile, da? Noi acum vorbim la modul general și ne referim, nu ne referim în mod particular la una sau la altă, vorbim de principiu general, da? Deci asta spune și imediat. Deci, încă o dată,
Nu există în Europa, în acest moment, această impunere. Încercăm să o facem noi în România, alții, să o facă alții în România așa ca un exercițiu. Să facă un studiu, cum spuneam așa, mai în glumă, mai în serios, un test de stres. Dacă așa. Aici vine și spune, vine și justifică prin 5 puncte președintele ASF, în care spune că instabilitatea pieței este indusă de costurile de achiziție de 30-40%. Bun, cred că s-a referit, aici facem presupuneri, cred că s-a referit la acei 42% de la RCA, pentru că pe total costurile de achiziție nu sunt atât. Sunt mai puțin. Așa, și aici a făcut comentariu Viorel mai devreme, din raportul ASF, cu calcule cu calculatorul în mână, a reieșit că brokerii au un comision de 19,65%, da? Și că costurile totale de distribuție ale asigurătorului pentru asigurări generale au fost de 26%. Ce rezultă de aici, cu ce trebuie să rămânem noi foarte clar aici, este că asigurătorii, așa cum știți, piața de brokeraj în momentul de față este 55% la modul general, asigurătorii au considerat mai eficient să vândă prin brokeri decât să vândă prin direct sau prin rețele, adică prin rețelele lor proprii, ca să generalizăm. Deci au considerat mai ieftin și mai eficient să facă chestiunea asta. Adică a fost o decizie comercială a asigurătorului. Și a zis, dom'le, eu vreau să vând prin broker, nu vreau să vând direct. Putea să vândă și direct. Era opțiunea lui. Pe de altă parte, dacă vii și spui, dom'le, hai să limităm comisionul la atât. Dacă vine un alt asigurător care intră pe piața românească mâine și el vrea să spună, dom'le, eu vreau să iau piață, eu am un capital de 100 de milioane de euro, am venit cu un capital de 100 de milioane, sau de 10, sau de 100. Eu vreau să dau la început, primii 2 ani, 2% în plus brokerilor ca să prind piață de RCA și să vând RCA. Deci tu i-ai închis posibilitatea oricărui alt jucător să intre în piața românească. Din acest motiv, pentru că ai limitat acest comision. Prin această măsură. Deci, da, acum eu dau aceste explicații pe care s-au bazat alții și n-au luat aceste măsuri în alte țări. Ați vrut să aveți idee care este geneza acestei inițiative a Comunii Mișu-Negriu? Dumnezeu, bună întrebarea. Haideți să spun că am stat și m-am gândit de unde, pentru că domnul Mișu Negrițoiu la prima noastră întâlnire spunea că el de fapt nici poliță nu și-a făcut la mașină, că mașina a avut-o de la servici și i-au făcut cei de la servici polița, deci el nu știe nimic despre asigurări. Și ne-am tot întrebat, domne, de unde le-a scos, cum a venit. Și eu m-am uitat așa în trecut și mi-am adus aminte că în 2012 au venit la o întâlnire de modificare a normei RCA un Saru și cu reprezentantul pe auto de la momentul ăla, Daniela Grigore de la Allianz. Și erau la masă domnul Biro și cu domnul Coca Constantinescu, care erau de în partea CSA, și eram eu și cu domnul Dima din partea UNSICA. Și hai să discutăm. Și au venit cu următoarele propuneri. Domne, hai să limităm comisionul la 10% și hai să trecem pe poliță. A venit un Saru cu această poveste, cu această propunere, la care nici noi singura reacție care am avut în momentul ăla, care tocmai să încheiase disputa aia cu CSA-ul, știți că am fost în instanță cu ei cu limitarea la 15%, zis, domnule, mi se pare lipsă de inovație, de inspirație să vii cu aceleași chestii să le repeți. Și eu mă gândesc că de atunci pleacă și s-a tot perpetuat acea poveste. La momentul ăla,
CSA-ul a spus, domnule, nici poveste de această măsură, n-are legătură cu autoritatea de reglementare, noi nu ne implicăm în relațiile comerciale între jucători din piață. Asta a fost atitudinea lor atunci și a rămas așa. Chiar la întâlnirea care am avut-o un SAR ASF, un SICAR, reprezentanta UNSAR i-a arătat domnului Coca Constantinescu cu materialul, cu propunerile de atunci. Și i-am adus dânsului, zic, domnule, ce ai fost împotriva, cum a făcut? Așa. Deci nu știu de unde, așa, asta a fost o oarecare... Sigur, da, nu știu. Acum asigurătorii, la întâlnirea care am avut-o... Am senzația că la un SAR acolo, știți cum e, cooperativ așa, e mai greu să ai o... Eu știu, 3 din asigurători sau 4 sau ce se zică... Păi nu, asigurătorii, dacă te duci la ei individual și am încercat discuții individuale, individual îi spun că nu susțin această normă. Și de ce nu? Da? În momentul în care s-am discutat cu un SAR, un SAR are o poziție foarte interesantă. Nu comentăm. Da, așa, asta a fost poziția. Dacă s-ar pune în aplicare chestia și eventual brokerii își reduc activitatea, nasol, și vii grămadă peste asigurator. Deci la sfârșitul anului, când aproape, nu știu... Nu o să facă față, cu siguranță. Grosul e la sfârșit, da, da. 30%, 40% sau... 30-40%. 40%. 30-40% mă duc acolo și ce fac? Stau să mă îngrămădesc cu el la birou? Da, propunerea... Să stau afară din Asirom sau din... City Insurance sau de pe unde își mai fac ăștia polițele și vezi acolo în ies cu vâșul ăla de afară, cu zăpadă, cu dinarea tu vrei să cumperi cadou pe 29 decembrie, să umbli să... și hai să faci și poliția. Păi securitatea 2 zic, băi, lasă-mă cu poliția ta. Da. Mai am un punct, al treilea punct, ca să-l lichidăm și pe ăsta, este cu plata direct în contul asigurătorului a primei de asigurare sau cash în 24 de ore la asigurător. Această metodă și un SAR-ul recunoaște că la cash e imposibil să se facă chestiunea asta. Noi am avut o dată de la 15 zile la 5 zile s-a constatat că a fost un dezastru și s-a revenit. 2011. Problema aici este foarte simplă și imediat o să rog pe Marius, care are scrisoarea trimisă domnului Negrițoiu de la ALB, Asociația de Leasing Bancar, știți, și o să citească imediat două, trei propoziții de acolo. Ce vreau să vă spun este că știți foarte bine că nu se poate elibera un RCA dacă nu este plătit. Așa spune legea. Dom'le, l-ai plătit, am constatat că l-ai plătit, s-a eliberat RCA-ul. Asta e legea și așa o respectăm. Dacă un client vrea să plătească în contul asigurătorului acel RCA pe care îl cumpără de la broker, va trebui ca brokerul să aștepte confirmarea de la asigurător că acel RCA a fost plătit. Eu vă spun din experiența mea proprie, când aveam o situație cu o societate de asigurare care accepta plata numai în contul ei, că așteptam 2 săptămâni să-mi confirme o plată la o primă de asigurare și am avut 2 situații în care omul a greșit și n-a plătit, a avut daună și nu a fost despăgubit, pentru că eu urmăream chestiunea asta. Deci ce se va întâmpla? Clientul, așteptam 2 săptămâni să-mi confirme plata, că a intrat pentru că aveau milioane de plăți și ca să-și le pune în ordine. Nu, da, mai există și dură. Situația... Și, nu, și a greșit un client, n-a plătit, da? A plătit în alt cont, așa, a avut daună și nu a fost despăgubit pe polița care mi se... Acum vorbesc de RCA. A plătit în alt cont? Clientul? Nu, a plătit. Sau nu a plătit. Deci, a uitat să plătească. Eu n-am putut să-i dau telefon să-i spun, domnule, plătește. Aici nu vorbim de RCA. Mie mi s-a întâmplat la o altă chestie, la o situație mai complexă, cu o poliță mai mare. Deci, nu la RCA. Aici... Trebuie să aștept confirmarea, o secundă că am încheiat imediat ideea. Trebuie să aștept confirmarea de la asigurător să spună, da, domnule, e plata în cont, că eu să-i emit RCA-ul. Păi mai vine ăla la mine vreodată? Nu, da, discuția eu merge... Niciodată nu o să ducă direct la asigurător să-și facă RCA-ul. Discuția putem să ducem un pic mai departe. Asigurătorul, clientul plătește astăzi în cont la asigurător. Asigurătorul poate să schimbe și la o oră tarifele, da?
Și o să ne trezim în situația în care a plătit în cont la asigurător, în momentul în care vreau să emit polița, nu mai pot să o emit la prețul respectiv, că e un preț mai mare. Ce am făcut? Ce am făcut? De ce am blocat? Stai, mai ai zis 350 de lei, acum e 380. Da? Pentru că de astăzi până mâine prețul se poate modifica. Deci este clar că cine a venit cu normele astea n-a emis în viața lui Nercea. Asta mie mi-e clar. Sau n-a cumpărat. Sau n-a cumpărat. Ce spune ALB-ul despre chestiunea asta, da. Mare? Care dintre toate? Toate. Sunt la nivel de piață, dar atenție. Da. Păi nu, din contră, prețul comisioanelor la RCA sunt mai mici decât restul comisioanelor de piață. Da. Pentru că la Property sunt comisioane mult mai mari. Avem sticlele în spate. Tata te batură pentru Viorel de Tău. Cine a dat? Păi nu, au fost în trecut. 2002 au fost și comisioanele 50-60%. Da, Hardaful, da, pe RCA. Cine știe? Dar în momentul ăsta comisionul, media comisionului este stricată de RCA. Da? La cel puțin la polițele tip property, comisionul este peste 30%. Nu, o să... contravine bune și reducerile okay. Alea, dacă discutăm de reducerile de pe EMAG, sunt reduceri până la 15%. Nu, dacă vorbim strict de EMAG, sunt până la 15% reducere, da? Și sunt niște chei. Eu vă spun că reducerea dată pe EMAG medie e undeva la 7,8%. Da? La un comision de 19%, o reducere comercială de 7,8% este absolut decent. Viorel, să continuăm. Înseamnă că și brokerul rămâne tot cu 7% ca și continuă activitate. Înseamnă că o să ajungem... Bine, dar acum nu, ajungem imediat. Spune că nu se va mai acorda ceea ce e foarte bine. Una dintre propunerile noastre a fost ca să se... Dar știți că pe vremuri era aia cu șampoane, cu... Îți mai dădeam un șampon dacă cumva energia, 2 litri de vin, benzină. Știți că a fost chestia asta și s-a interzis. Și propunerea noastră a fost tot asta. Dom'le, haideți să clarificăm lucrurile pentru că... Da, asta vine imediat după ce terminăm... Ok. Te rog, cum spunea Bogdan, reprezint unui credit insurance broker, al cărui acționar majoritar 100% este Unicredit Leasing Corporation, membru al Asociației Societăților Financiare din România, ALB. Această asociație ALB reprezintă peste 95% din industria de leasing financiar din România și înglobează 27 de societăți, unele dintre cele mai importante, în fapt cele mai mari, companii de leasing financiar din România. Așa cum probabil știți, aceste societăți de leasing sunt acționare, ca și în cazul unui credit leasing, la societăți de intermediere în domeniul asigurării, broker de asigurare, practic acestea fiind societăți afiliate ale companiilor de leasing. În urma sesizărilor care au venit din partea acestor membrilor asociați, Asociația Societăților Financiare din România a transmis o scrisoare în atenția domnului Mișu Negrițoiu, președinte al Consiliului, și domnului Cornel Coca Constantinescu, membru al Consiliului, în care face referire, se referă la două dintre modificările pe care ASF-ul le aduce normei RCA. Și mă refer aici la aliniatul 3 al articolului 23, respectiv aliniatul 4. Și spunem așa, în ceea ce privește aliniatul 3 al articolului 23 din proiectul mai sus amintit, prin care se limitează nivelul maxim al comisionului acordat de asigurător la pragul de 10%, dorim să semnalăm că o astfel de prevedere contravine bune funcționarea unei piețe libere și concurențiale și va elimina o serie de servicii prestate de intermediari în favoarea clienților, în condițiile în care aceste servicii aduc valoare adăugată clienților. Mai departe, referitor la aliniatul 4 al articolului 23 din proiect,
care dispune că asigurătorii sunt obligați să impună în orice contract de intermediere obligația intermediarului de a încasa prima de asigurare aferentă polițelor RCA integral în contul asigurătorului sau în cazul plăților numerar de a vira prima de asigurare încasată integral cel târziu în ziua următoare date încasării, ALB semnalează următoarele aspecte. Și anume, plățile din prima RCA care exclud numerarul sunt cel mai frecvent întâlnite în legătură cu operațiunile de leasing. Practic 97% din clienții beneficiari operațiuni de leasing financiar sunt societăți comerciale. În cadrul acestor operațiuni, intermediarul are un rol cheie, iar încasarea de către broker a primei RCA este esențială, permițând intermediarului să fie integrator în ceea ce privește serviciile prestate în beneficiul utilizatorilor, societăților de leasing și asigurătorilor. În afară de cazul operațiunilor de leasing mai sus menționate, un alt scenariu în care majoritatea cazurilor plățile primelor sunt non-cash este acela în care agenții economici încheie polițe RCA pentru autovehicule aflate în patrimoniu. Și în aceste cazuri, de cele mai multe ori, agentul economic nu relaționează direct în niciun moment cu asigurător, ci negociază cu intermediar. De asemenea, un impact foarte mare este al modificării acestei norme, este de natură să destabilizeze activitatea cel mai importante instituții financiare nebancare, respectiv societății de leasing financiar, conducând la o creștere semnificativă a riscului operațional din piața de leasing. Deci aici este un aspect foarte important, pentru că, după cum știți, societățile de leasing practic au fost motorul principal al dezvoltării pieței de asigurări auto în ultima perioadă. Vorbim chiar și înainte de criză, când ele au finanțat foarte multe autovehicule în general. Deci, practic, sunt un client important al acestor polițe de asigurare. Deci, sunt beneficiar, asigurat, cât și beneficiar. Practic, să vii să modifici aceste proceduri pe care societățile de leasing, prin brokeri afiliați, le-au intermediat cu asigurătorii, este incorrect să se producă acest lucru și, practic, este neoperațional din punctul de vedere al acestor societăți de leasing. Mulțumesc. Da, eu vreau doar să punctez în concluzie că, așa cum a spus și Marius, practic... Treci tu aici în locul. Când ați transmis această scrisoare? Scrisoarea a fost trimisă în 28.08.2004. Poți să le lași copii? Nu știu, nu e semnat, este un extras. Dă-le draft, nu contă, tu mai dai. Dă-le, hai să le lăsăm draftul. Chiar dacă e semnat. Vreau doar să punctez ca o concluzie la ce a spus și colegul meu Marius, faptul că rolul nostru al brokerilor este să protejăm interesele clienților și să îi ajutăm în relația cu societatea de asigurare, iar faptul că noi colectăm primele ne ajută să controlăm momentul plății, să le aducem aminte, avem departamente specializate de colectare, să le aducem aminte, astfel încât să fim siguri că polițele sunt permanent în vigoare și este interesul tuturor clienților și, bineînțeles, și al societăților de asigurare să colecteze primele la timp și să aibă polițe care curg, firesc, până la expirare și primele sunt achitate. Aș mai... Da, te rog. Aș mai interveni eu cu un aspect foarte important, după părerea mea. Haideți să vedem cine beneficiază totuși după această reducere de comision de 10%. Așa cum știți, în momentul ăsta, pentru, iau un simplu exemplu, un asigurat până în 30 de ani plătește o poliță între 1.000 și 2.000 de lei. Da? După părerea mea, la nivelul actual de piață și de venit de trai, este foarte mult. Da? Cumva, dacă se reduce comisionul la broker la 10%, se simte la consumatorul final? Eu vă spun că nu. Da? Cine beneficiază totuși de această reducere? După părerea mea, că acești bani rămân în continuare la corporații și la multinaționale. Așa cum vedem, la 6 luni, primele 3 companii, nu știu restul, dar primele 3 companii au profit. Da? Deci, atâta timp cât, din punctul meu de vedere, din punctul de vedere al colegilor noștri, noi putem să facem un efort, da? Atâta timp cât rezultatul final ajută consumatorul. Da? Dar consumatorul nu este niciun fel, nu are nimic de câștigat. Ba din contră, are de pierdut, pentru că nu mai poate să beneficieze de suportul și de ajutorul
brokerului de asigurare. În altă ordine de idei, eu sunt un antreprenor, da? În momentul în care mie mi se schimbă legislația permanent, pe mine, mie mi-afectează business-ul. Eu, ce să fac? Eu o să opresc investițiile. Eu nu stau pe un teren sigur, da? Și nu pot să-mi continui dezvoltarea. Conform calculelor făcute de noi, la nivel de un SICAR, norma asta va afecta sau va lăsa fără locuri de muncă undeva la 25.000 de oameni. Conform calculelor ASF, nu se știe, bănuiala mea că nu s-a făcut niciun calcul. Nu este niciun studiu de impact. Întrebarea mea este, ok, la domnii de la ASF probabil că au lucrat la multinațională sau la firme de stat unde în momentul în care pleci sau ești dat afară, primești vreo 12 salarii compensatorii. Eu cu regret vă anunț că acești 25.000 de oameni nu vor primi niciun salariu compensatoriu. Deci, haideți să vedem ce opțiune avem. 25.000 de oameni își pierd locul de muncă, da? Sau profit care se duce în contul corporațiilor. Iar impactul următor este că și gradul de penetrare al poliției RCA la nivelul populației va scădea, pentru că și acum nu este 100%. Cu siguranță, în momentul ăsta, gradul de penetrare, din câte știu eu, e undeva sub 80%. Gradul de penetrare înseamnă cam câți dintr-o 100 de oameni câți au RCA, da? Dintr-o 100 de oameni au mai puțin de 8 RCA, mai puțin de 80 RCA, da? În momentul în care noi ne ducem cu gradul de penetrare din estimările noastre s-ar duce undeva sub 70%, deja avem o problemă cu comunitatea europeană. În mod normal, noi suntem 85%, da. Deci noi și în momentul ăsta suntem un pic sub, da? Da, hai să zicem că o cifră oficială din sunt niște estimări, da. Să le numere. În Ungaria există un sistem în care dacă n-ai plătit, un sistem centralizat, dacă n-ai plătit prima de asigurare pentru prelungire, că acolo se prelungește, trebuie să o anulezi tu să nu ți-o mai facă asigurătorul sau brokerul respectiv, să te duci în altă parte, e sistemul ăsta, a treia zi îți ridică poliția plăcuțele de înmatriculare. Dar, acum, cum vedem noi lucrurile? Noi vedem că dacă tot au fost atâtea discuții pe treaba asta cu RCA-ul, noi considerăm că butonul pe care trebuie apăsat și discutat cel mai mult sunt daunele. Regularizarea daunelor, și aici îl las pe domnul Dima să ne prezinte cum vede un SICAR, cum este în Europa, cum ar trebui să fie în România. Cred că suntem cu toții de acord că dauna reprezintă elementul esențial al întregului sistem de asigurare. Este alfa și omega, este începutul și sfârșitul contractului de asigurare. În materie de RCA, mi-aduc aminte de o glumă. Se duc doi bărbați așa, de vârsta mea, nu foarte tineri, la un bar de noapte unde se duceau în tinerețe, să spunem că ar mai exista la București, Melodia Atlantic. Și au extraordinara surpriză să-l vadă acolo șef de bar pe același ospătar care îi servea în tinerețe. Și mă rog, discută, văd programul și la sfârșit schimbă opiniuni. Și unul dintre noi zice fostului Piccolo ajuns șef de cârciumă, domne, mâncarea mult mai bună ca pe vremuri, băutura excelentă, sofisticat, dar fetele astea dansatoarele, dar mă miră, domnul Iani, că nu vă plac ăsta aceleași. De acum 40 de ani. Așa și cu RCA-ul nostru. Vă aduc aminte că RCA-ul a fost implementat în România în 1971, printr-un decret. Cred că 731 era numărul decretului din 1971. Era asigurare, fostul ADAS, și se plătea ca o taxă pe lângă impozit. Da, era percepută ca o taxă, că se plătea împreună cu impozit. La circa financiară. Partea tristă este că aceleași norme care erau în acel decret în 1971, după ele ne ghidăm în mare parte și astăzi. Și au mai făcut fetele alea niște operații estetice, dar nu mai poate să stea pe poante.
Tabelele de uzură, dragilor, sunt ancestrale. Modul de evaluare a cuantumului este tot de atunci. Un sicaru scrie de la înființare, din 2000, an de an, propuneri și propuneri. Eu personal am scris încă de când se plămădea legea 136 pe 95, deci vorbim de 93-94, teancuri întregi le-am la birou, despre modul, hai să spun, neloial, ca să nu spun pervers, prin care se face constatarea, evaluarea și plata daunei păgubitului. Cine-i păgubitul? Consumatorul, fiecare dintre noi. Clientul. Păi când vreodată o să fie 100% corectă și cinstită, evaluarea pe care mi-o face și modul la care mă judecă, cel care trebuie să plătească. Adică asigurătorul vinovatului. De ani și ani propunem să existe posibilitatea ca păgubitul să se poată adresa pentru constatare și evaluare a prejudiciului, fie la propriul asigurător RCA, fără ca acesta să-i mărească prima sau fără ca asta să-l coste ceva, fie la o entitate independentă, așa cum există ea de când s-au creat asigurările în Europa. Pentru România am propus ca această entitate independentă să fie supusă legitimării și controlului autorității care pe vremea aia veghea asupra asigurărilor, că a fost OSAR, că a fost CSA și că se numește acum ASF. Ați văzut? N-are niciun an și se numește deja noul ASF. Deci propunerea noastră sintetică, ultima dată, anul ăsta, de 3 ori cred că am trimis-o. Păgubitul își face constatarea de daună, cuantificarea prejudiciului la propriul asigurător RCA sau la un independent specializat în sistemul asigurărilor. Oamenii ăștia există. Oamenii ăștia își depun activitatea de ani de zile în România. Nu i-a luat nimeni în seamă. Sau, mă rog, nu i-a luat în seamă cine trebuia. Ba nu, în paralel, noi am mai dat o normă, că noi nu ducem lipsă de norme. Avem chiar prea multe. Suntem supra-regularizați. Și spunem, nu, la RCA n-ai voie să faci outsourcing pe daune. Dom'le, cam asta e noua SF, cu noua lui normă pe care o propune pe site și care, de fapt, este o nouă cosmetizare a normelor de care vorbeam, de la decret încolo, încoace. E bine, un sicaru anul ăsta și-a strâns oamenii și chiar cu picioarele în apă a stat zile și nopți în comisie de lucru și a propus o revoluție. Le-am trimis o normă RCA, proiect de normă RCA, care în loc de 100 și ceva de articole să aibă jumate. Apropo, noi avem o normă RCA de 100 și ceva de articole. Vreți să vă informez câte articole are legea asigurării RCA în Austria? 37. Legea. La noi norma are peste 100. Nu există norme, domnule. Asta e o găseliță dâmbovițeană cu norme. Ce norme? Așa. Domnule, nu că nu ne-a chemat nimeni la ASF să ne întrebe ce-o fi gândit noi când am scris proiectul ăla. Dar n-am văzut nicio reacție. Și chiar nici nu ne așteptăm în condițiile în care nimeni n-a stat vreodată de vorbă cu noi, decât ca să ne spună că nu și-a cumpărat poliția RCA niciodată. Nici nu așteptăm.
să se aplice cineva serios pe chestia asta. Pentru că să-mi fie cu iertare. Eu îmi permit mult mai mult decât colegii mei, pentru că chiar sunt neutru și ce o să mă fac a doua oară să mă mai dea afară de în țară, nu se mai poate. Au făcut odată. N-au făcut nimic de la înființare din 2000. De asta s-a ajuns aici. Lăsați-mă să înțeleg, mă scuzați că vă rog. Proiectul pe care l-ați propus dumneavoastră pretendea ca asiguratorul păgubitului să poată constata dauna un expert independent, cum sunteți dumneavoastră, sau un organism independent care să fie supus control. Nu sau un expert sau un organism. Deci, noi am propus, dar atențiune, anul ăsta din nou și din nou, dar noi o facem de 10-15 ani. Am zis, păgubitul dintr-un eveniment rutier, și mă refer numai la RCA, el ce face acum? El se duce acum, stă la coadă, la asigurătorul RCA al vinovatului și ghicitoarea mea cam cât interes are ăla să-l trateze frumos, să-i dea poate și un pahar cu apă, că e nervos omul și a stricat mașina, să-i comensureze prejudiciul corect, adică să-i zică, în loc să-i zică, băi, știi care e treaba, 7 șuruburi astea erau cam ruginite, nu ține, mai dau, ia un șurub, ți ajunge. Deci, cam ce șanse are păgubitul ăsta să fie tratat corect? Ei nu, noi zicem să-i dăm posibilitatea să se ducă la propriul asigurător RCA, să-i facă o constatare. Știm toți cum se face constatarea și ce prețuri avem, pentru că avem sisteme, suntem foarte evoluați și chiar sunt fericit să o apreciez că din punct de vedere tehnic, piața română a asigurărilor auto a evoluat extraordinar în ultimii 10 ani. Și păgubitul se duce cu constatarea, cu evaluarea gata făcută, să-și ia banii de la asigurătorul RCA al vinovatului. Și pe lângă asta, vrem să-i dăm posibilitatea să se ducă la un regularizator de daune, care însă să fie o entitate juridică, cu specialiști școliți, legitimați de autoritatea de supraveghere, nu de universități fără nume și de școli, fundații umanitare care n-au altceva decât să ceară bani, nu, de asociația, de autoritatea de supraveghere a SF-ul și care să și răspundă, să aibă pentru ce fac, să fie neutru de adevăratele. Și atunci, exact asta se va întâmpla, pentru că nu se poate întâmpla altceva decât ce se întâmplă în lumea care a descoperit asigurările puțin timp înaintea noastră. Toți păgubiții se duc la neutri, pentru că acolo știu că nu-i păcălește nimeni, nici la calcule, nici la brânză, nici la... Poftiți! Nu vă distruge business-ul dacă se creează un regulat... Dar eu nu vorbesc aici de business-ul meu, domne. Am înnebunit în țara asta. De câte ori am scris toate astea, mă cheamă câte unul la ASF și mă întreabă, dar dumneavoastră ce interese aveți? Măi, fraților, eu vorbesc de piața asigurărilor, nu de business-ul meu. Pare că se confundă cu cetarul ăla din parlament. Adică e așa... Haide, domne, ce cetar, domne, ăla s-a născut în februarie 2014. Noi scriem asta din 1994. Neapărat? Păi nu poate să facă daune din asigurări dacă nu știe asigurări. Nu, eu mă refer la o persoană juridică. O singură persoană juridică, o asociație, mai multe persoane juridice... Stimată doamnă, dacă m-aș fi referit la o singură entitate, ne întorceam 25 de ani, așa cum vor unii să se întoarcă, făceam monopol... Țineam mâna la pușculiță întinsă? Nu! Când am spus o persoană juridică, este să introduc, și asta există la CSA de pe vremuri și am scris-o de 7 ori și anul ăsta la ASF, să introduc în lege. Am asigurătorul? Definiție. Am agentul de asigurare? Definiție. Am brokerul de asigurare? Definiție. Să introduc regularizatorul de daună, pe care noi l-am definit acolo, așa cum există el în toate țările europene.
societatea juridică, personal. Despre asta vorbim. Sigur, domnule. Deci, îmi pare teribil de rău dacă s-a înțeles greșit. Nici prin cap nu mi-a trecut vreo secundă. Și de asta sunt atât de revoltat de diverse proiecte, să creez vreun monopol. Eu am fugit de monopol, băi, nu mă bănuiți pe mine de așa ceva. Eu am fugit de monopol, înțelegeți? Și eu nu vorbesc despre interesele mele. De câte ori vorbesc de România și de piața asigurărilor din România, vorbesc de interesele consumatorului, vorbesc de protecția păgubitului, vorbesc de drepturile lui de a fi repus în status quo ante, așa cum există în codul civil. Ce legi mai îmi trebuie? Avem un cod civil care s-a modernizat în bine, foarte în bine. Peste 60% din legea 136 o regăsim acum în codul civil. Ce legi mai îmi trebuie? Am un cod civil ok, am un cod civil modern, am o teorie a obligațiunilor, am doctrină, am tot ce îmi trebuie să regularizez cinstit și corect daune din asigurări în România. Trebuie să fie plătit, după opiniunea mea, de către asigurători. Atunci, mă întorc la ce am spus acum câteva minute și întreb toate autoritățile de supraveghere independent de numele pe care l-au purtat în istorie de când există în România, ce au păzit? Deci, să fie foarte... Să ținem așa la ANCA, probabil în 2015 se va termina procedura de redresare financiară, dacă se va termina... Păi stai puțin să vedem dacă facem revelionul. Hai să vedem dacă face revelionul împreună. Două luni, v-am și mintea cu banii papa. La Unica, când s-a mai suspendat emiterea de poliție, cum s-a rezolvat? Imediat, în două de la Euroins, la fel. Și cine-i devine încă o dată? Cine? Păi da, și atunci, ei încearcă să stingă astăzi focul, ca de obicei în iubita mea țară, în stil pompieristic, cât un foc, ca să nu ia foc tot sistemul, dar uită să se... Uite puțin în trecut și să vadă cine a prins aceste focuri. Permiteți-mi, vă rog frumos. Vă rog frumos. Regularizatorul ar trebui plătit de asigurator. Da. Nu e același lucru ca și acum? Exact asta voiam și eu să... E angajat. Păi stați puțin, domnule. Acum... Ghicitoarea mea. Care e diferența dintre a fi angajat la compania care vreți dumneavoastră, care nu plătește daune, și a avea minus la salariu dacă plătești prea multe daune și plus la salariu dacă nu plătești daune. Și de unde știți că nu se folosească același sistem dacă e plătit tot de asigurător? Deci, eu nu am spus că trebuie neapărat să fie plătit de asigurător. Eu am spus că așa funcționează acum. Și funcționează în toate țările europene și el, regularizatorul, este absolut corect și independent și neutru, pentru că prima dată când uită aceste principii, își pierde pâinea. E simplu. Adică stați, deci în Europa e plătit. Contracte de prestări servicii între regularizator și... Hai să, da. Hai să vă dau un exemplu simplu. Și altul, care e problema? Cum să fie același lucru? Un independent nu-i poate impune numărul de șuruburi pe care să le accepte la ODANA, cum să fie, domne, același lucru? Da, se reduc și costurile, da? Pentru că ești plătit la succes. Ai făcut. Stați că vă dau un exemplu care funcționează și în România. În sistemul de regularizări de daune auto, carte verde, există și în România regularizatorii de daune independenți, firma la care lucrez sau pentru care sunt aici. Aici sunt pentru un sicar, îmi cer scuze. Și suntem remunerați de asigurători. Dar este comision la succes, da? Pe dosar de daună. Ai făcut dosar de daună, ai luat bani. Cel ăsta are să ții 10... Nu. Constatarea tehnică, inclusiv evaluarea prejudiciului, e stabilită la nivelul pieții române.
de bun acord cu biroul asigurătorilor de autovehicule din România, între noi toți cei care facem business-ul ăsta în piața română, și e plafonat de către bar la 60 de euro. Eu asta vreau să spun. La 60 de euro, echivalentul în lei. Ideea este că asigurătorii sunt obligați să obțină zeci, sute de angajați la inspectori de daune, da? Care poate au un dosar pe zi sau poate n-au niciun dosar pe zi. Sunt plătiți primesc bonificații, dar au mai puține, dacă nu le rezolvă. Dacă n-au niciun dosar de daune, de ce să-l plătesc pe omul ăla? Da, noi vorbeam de principiu acum. Haideți să vă mai dau și a doua parte a monedei la întrebarea dumneavoastră, pe care eu am sărit-o repede, spunând că părerea mea este că asigurătorul trebuie să îl plătească pe regularizator. Poate să-l plătească și clientul. Dar atunci trebuie să avem în normă, și noi avem în propunerea noastră, costul constatării face parte din prejudiciu, deci la urma urmelor el va fi suportat de către asigurătorul celui vinovat, care îi returnează prejudiciul integral păgubitului și în integralitatea aia se regăsește și costul de constatare dacă păgubitul a venit direct la un regularizator independent neutru de daune. Deci dacă noul ASF s-ar fi uitat măcar pe propunerile noastre, avea răspunsuri la foarte multe întrebări și soluții la foarte multe probleme. Peste 800. Da, nu vorbim de România. În România cu niciuna. Păi, dar nu au voie. Costul constatării a zis că poate să fie plătit și de client și va face parte și să-l recupereze, poftim, ca să fie și mai simplu, că e greu cu prejudiciu și cu asta, să-l recupereze de la asigurătorul vinovatului. Deci, pe de-o parte, dauna în sine. Și a plus cât e costul ăla? 2-300. Cam cât costă așa o constatare în asta? Păi v-am dat un exemplu la nivelul cărții verzi. Noi ne-am pus cu toții de acord să rămânem cu plafon maximal la 60 de euro. Deci cât vine? 6 ori 4,24, hai să spunem 270. Neutralitate, independență, judecată neutră la mijloc asupra quantumului daunei. De asta are nevoie păgubitul. Sistemul actual de comensurare a prejudiciului este pervers. Păgubitul este trimis la asigurătorul celui vinovat. Și dacă vă uitați pe lista primilor trei care vând împreună probabil 80% din RCA din România, ghicitoarea mea, cam cum este tratat acel păgubit de către asigurători care în loc să vândă cu 150, vând cu 70. Dacă atunci a primit 3 în continuare, nu vor plăti. Adică mai ar putea... Păi astea sunt întrebări pentru noul ASF. Păi nu, dar lucrurile sunt în felul următor. Eu ca și client, da, dacă știu că pot să-mi recuperez banii de la asigurătorul meu, da? Voi plăti, dacă prima medie e 450 de lei, voi prefera să plătesc 500 de lei. Dar știu că dacă mă lovește cineva, îmi iau banul de la asigurătorul meu. Da? Și atunci am rupt pisica asta de a alege la RCA cel mai ieftin. Da? A mai fost propunerea asta la un moment dat. Dar n-a fost implementată niciodată. Companii care nu au vrut, pentru că aveau încasat bani pe regrese, oricum de la ăștia trei. Și asta n-ar trebui să o rezolve ASF-ul? Cine ar trebui să rezolve acest lucru? Ei intrei, să-și plătească banii, nu fac acasă. Atunci, de ce să suferă consumatorul? Atunci nu făcea numai constatarea și plătea dauna. Era vorba de un sistem de compensare direct. E o poezie. Aia era problema cu... E o poezie cu patul lui Procust care nu are loc în România, cel puțin 20 de ani de acum încolo. Nu, doar să facă constatarea, atât. Numai să-i facă constatarea, doamnă. Banii ia de la cine trebuie să ia. Dar nu mai este plimbat pe drumuri cu zilele să-i se facă constatarea, nu mai este... Aceste sunt la tribunalul creștin de asigurători care au recuperat de la unii de la Și nu ar trebui să regleze cumva ASF-ul treburile astea?
Tatăl meu, dar alea nu au nicio... Plătește 60 de euro, să zicem. Alea sunt pe asigur casco. Plătește cu 60 de euro și după aia mai trebuie să zic că și de care să zicem. A citit propunerile, le analizează, dar va decide care va fi forma finală. Va decide el singur. Păi ce vreți? Dar ce, eu dacă eram domnul de la ASF, credeți că vă răspundeam altceva? Am citit, sunt interesat, o să studiez și vom vedea care va fi forma finală. Dar nu ăsta e tema discuțiilor de azi. Sigur, păi de-aia e autoritate ca să decidă. Păi da, noi toate astea le-am tot trimis și la diversi parlamentari. Iar chestia asta cu exploatarea ideilor altora să le pui pe nume propriu, asta nu e nihil novesul sole. Bun, înainte... Bogdan, dacă îmi permiți, dar, practic, așa ca un mic rezumat al celor discutate până acum, aș putea să afirm că, Bogdan, ce ai pus tu acolo ca parte din scrisoarea BIPAR, de fapt, văd că se întâmplă, așa, am stat puțin pe margine și am privit discuțiile. Practic, atenția publicului, atenția noastră, atenția consumatorului e deturnată către discuții despre comision, despre nivelul lui, despre virarea primelor, când, de fapt, atenția noastră a tuturor ar trebui să fie îndreptată către modul în care se derulează daunele și se plătesc, se plătesc. Tabel se de uzură, care spune, care nu mai e valabil, sau alte... Da, da. Deci, cam ce s-a întâmplat și ce scrie acolo ca o concluzie, se întâmplă și... nu mai au nicio legătură cu realitatea. Și pe piața adică noastră și se întâmplă în ultimele săptămâni, valoarea... de fapt. Da. Atenția deturnată, ceea ce a prezentat domnul Dima, este o propunere foarte importantă pentru consumatorul nostru. Dar, după cum vedeți, atenția deturnată pe... Alte discuții. De acord, sunt la fel de importante, dar sunt importante pentru broker și pentru asigurători. În ce termen se virează primele? Sunt niște discuții care ar trebui să le reglăm cumva natural între noi. Când ajung la concluzia Negrițoiului, că, doamne, de aia sunt probleme la asigurători. Negrițoiul. Brokerul ia 30-40%. Cu alte cuvinte, dacă da, la 10%, mai rămâne la niște bani în cont să plătească daune. Nu cred că vreun broker vreodată a fost atât de puternic față de un asigurător încât să-i impună un nivel de comisiune. Aici, într-adevăr... Chiar Negrițu era, nu? Deci, n-am spus nimic despre comisiuni pentru că sunt specialist în daune. Dar pentru faptul că se vorbește atât de mult, vreau să punem câteva buleturi așa. Suntem sau nu suntem piață liberă? Păi toată lumea susține că da, cel puțin politicul. Ce caută limitele într-o piață liberă? Doi, suntem în situația în care de ani de zile ați fost informați că nu-i prima dată când asigurătorii încearcă să facă din brokeri acarul pe un și să impună limitarea comisiunii. Asta nu este nimic altceva decât a-și ascunde impotența profesională, incapacitatea creativă. Ce trebuie să facă un asigurător? Un asigurător trebuie să facă produse pe care să le vândă specialiștii în vânzări, pe care să le regularizeze daunele specialiștii în daune. Regularizatorul trebuie să facă produse. Asigurătorul, mă scuzați. Ei încearcă să-și spele rușinea, dar asta de ani de zile, și incapacitatea, arătând tot timpul cu degetul la comisionul brokerului. Dar agentul care este captivul lor, ăla n-are comision. Deci, deturnăm tot timpul la noi aici, punctul adevărat, cel greu de rezolvat și pe care... Nimeni nu l-a rezolvat, nici noul ASF, se pare. Și arătăm la ce? La 10%, la 5%, la 2%? Nu. În RCA problema este că asigurătorii noștri, ținuți în brațe de autoritate, mângâiați și pe creștet câteodată, și-au permis să-și bată joc de orice calcule actuariale, numai din lăcomia
pentru lichiditate și au ajuns în situația să nu mai poată să plătească daune. Următorul adevăr este că acei asigurători care plâng an de an că pierd bani din RCA ar trebui să-mi explice și mie, domne, eu dacă fac un business, uite să-l întrebăm pe cel mai mare broker din România, dacă nu-i merge business-ul și pierde bani, cam cât timp stă el în piață? Un an, doi sau trei? I-ai închis imediat, așa-i plecat. N-ai cum să-ți... Domne, dacă de 10 ani nu face business niciun asigurător, ce mai caută, domne, în piața asta? Și să vă spun și de ce nu face business, că m-am săturat de minciuni. Ați văzut cam ce prime plătesc unii mari asigurători români la reasigurare, la propria reasigurare, în propria companie? Deci nu fac decât să încerce să arate cu degetul către un lucru total neimportant. Mai am o singură întrebare, domnule. Vă rog. Cu privire la CETAR am sesizat Consiliul Concurenței la nivel european și la nivel local. Iar la nivel local sau? Da. Consiliul Concurenței din România. Și la nivel de Europa. Iar legat de această propunere de normă, suntem pregătiți să facem, deocamdată n-am sesizat decât BIPAR, UGIR, care a trimis și o scrisoare ASF-ului, asociația din care facem și noi parte. Am sesizat Parlamentul, am sesizat primul ministru și sub umbrela BIPAR vom sesiza toate autoritățile europene care se ocupă de această zonă, concurență și altele. Deci tot ce se va întâmpla pe piața la nivel european, la Bruxelles, se va face sub acțiunea, se va desfășura sub îndrumarea BIPAR. V-a răspuns Consiliul Concurenței de la noi sau v-a zis doar că e în analiză? Nu am primit încă un răspuns. Nu. Deci în comisioanele în piață la RCA sunt structurate în următorul mod. Eu, de exemplu, la compania unde activez, unde eu nu am niciun comision mai mare de 15% la RCA. Există brokeri care au rețele mari și au, bineînțeles, cu aceste rețele și costurile aferente și în funcție de volumul de vânzări RCA și de multe ori sunt luate în calcul și volumul de vânzări non-RCA, locuințe, casco, celelalte linii, pot avea comisioane mai mari. Deci în funcție de volum? În funcție de volum, adică da. El trebuie să... Stați puțin. Să o luăm așa. Unde vedeți conflictul de interese? Că ar vinde... Pentru că interesa să vândă și mult. Păi nu, da, dacă am... Trebuie să reprezinte și interesele clientului. Păi da, dacă eu am... Interesa să vândă mult. Da, eu dacă lucrez cu 10 societăți de asigurări, da? Și am... cu aceste societăți de asigurare contracte
în care ei împunctează și volumul de business mai profitabil pentru ei, să zicem așa, adică unde rata daunei este mai bună. În principal, în momentul în care am un produs, când am un produs, eu ca broker, eu nu vând un produs prost. Eu nu pot să mă duc la client să preiau un produs de la asigurător și să-i scot de acolo cu tremurul și să nu-i spun, de exemplu. Sau să fie chestia aia cu prim risc, care ba e, ba nu e. Nu e vorba. Nu, haideți să vă spun ceva. Nu este vorba de ce vrea brokerul să vândă. Este vorba ce vrea clientul să cumpere. Pentru că el vine în... Știți că m-a întrebat cineva de afară. Ce, dom'le, dar dacă există vreo companie care nu plătește daune, de ce nu e eliminată de pe piață? Păi zic, măi, tăticu, clientul vrea compania aia. El o cere. Și zice, bă, tată, eu vreau acolo. Dacă n-ai tu, mă duc vis-a-vis. Foarte clar. Clientul se uită tot la preț. Deci, nu am... Partea dureroasă că prețul este de câteodată de 3, 4, 5 ori mai mare. Adică vezi un preț de 300 de lei și unul de 1500 de lei. Da? Nu, s-a mai diminuat ecartul ăsta între cel mai mare și cel în ultimul timp. Nu? Eu așa am sesizat. Este ceva mai apropiat. Adică nu sunt diferențele foarte mari pentru același risc. Și tendința este de a se apropia. Pe de altă parte, și la companiile pe care le-ați menționat mai devreme, au început și ei să se uită mai mult la un calcul actuarial și să mai crească unde, pe zonele unde au daunalizate mai mare, să mai crească primele. Da. Da. Exact. Ceea ce nu este adevărat, că e același cost. Pe de altă parte, înțeleg că dumneavoastră suspiciunea este că de la asiguratori ar fi plecat, nu? Tot acest proiect. Că ei ar vrea să vă limiteze. De la unii asiguratori. Puteți să spuneți... Bine zis. Puteți să spuneți clar că suspectați că unii asiguratori... Dacă e important și o să dea comunicat în cap, dar reprezentanții doar o dată mai tălimă și sau cei care au probleme. Măi, acum... Ce s-a gândit el? Băi, nene, vorbesc că și-a trecut toți în... Adică, nu știu, la 10% e mai limitat, poate nici la mic. Nu mai la aia mai... Nu știu și eu. Toate că iar se poate personal, m-am dus la ce mai fi asigurat. De ce? E legea zice să am o poliță RCA valabil la momentul când încep cu ea pe drum, ăsta, pe autoturismul pe drum, da. Și l-am lovit pe un alt. Mă da. La telefon, uiteam în stânga, ce-am uitat din dreapta, l-am lovit, da, i-am bușit tare, că am șef, nu mai zice că vă tăbărnă astea, ăsta, dau un material. Am coborât din mașină, i-am dat poliță, la asta. Că ăla e supărat cu oamenii la asta. Altă poliță. La fel, dacă mă lovește pe mine unul de la asta, bine, ea zice că sunt un caz fericit, că noi mai suntem jurnaliști, eventual mai sunt la firmă, băi, te rog frumos, vezi și tu, mai, da? Mai în față, așa, să mă rezon. Dar ceilalți? Eu am auzit, acum câțiva ani, era cu Carpatica, ce puțin la nivelul București, aveam un singur centru de constatare a daunului și unul era undeva la mama dracu, pe centură sau nu știu unde, și avea și un program de genul 8-10, 16-18. Sau, tine aia, curântă, nu de tot. Erau ăștia nebuniți, să ne auzea Carpatica chiar. Erau supărați, spunea și făcuse site-uri alea de genul, nu vă asigurați la Carpatica, acum rău, sau... Și n-ar fi asta o temă așa de reglat pentru ASF? Păi ar trebui... Ce a propus domnul Dima, sau ce s-a propus de anumit timp, așa, sau un sfert, s-ar fi rezolvat. Eu nu cred, ăștia au un timp din astea, de genul, hai să nu ducem cheltuielile asiguratorilor,
și nu să mai aprobări 30-40%. Dar nu e 30-40. Costuri de achiziție s-a referit în general, cred eu, sau așa e în raportul ASF. Da. Știi că când spui de costuri, eu știu la ce mă gândesc când spui de costuri, la ce mă duce pe mine mintea, la o factură de reparație cu 300 sau 500%. Nu, eu vorbeam de service, de exemplu. Atențiune, este fals să rostim sintagma costurile cu asigurătorilor cu broker. Domnilor, încă o dată o spune unul care nu face intermediere, nu câștigă din brokerajul în asigurări. Fac numai daune. Dom'le, acel comision al brokerului, nu uitați nicio secundă, este un success fee. Așa s-a născut comerțul, marketingul, după război în Europa și încă înainte de război în America, pe success fee. E absolut normal să existe. De ce nu vinde direct asigurătorul? La care costul ăsta? Ține tu la rata cheltuielilor de 42% care e trecută în raportul ASP, ce include rata cheltuielilor? O să vedem, știi? Include cheltuieli de distribuție, cheltuieli de administrare, plus contribuții plătite pentru activitatea RCA. La ASF, a spune că 40% reprezintă cheltuieli. Păi nu, tu spui că sunt foarte mari. Domnul Negrițoiu a spus că sunt 40%, da? Hai să lămurim povestea asta cu cheltuielile. Dar noi ce facem acum? Vrem să dăm o lege ca toate companiile de asigurări să fie profitabile. Vrem să dăm pentru toate firmele de România și merge bine după aia. Greșit. Nu poate să fie scopul unei autorități de supraveghere să fie vreo companie comercială profitabilă. Scopul trebuie să fie așa cum scrie la lege. Știți ce scrie legea 32? Care e scopul și de ce se înființează CSA-ul? Pentru protecția consumatorului, asiguratului în speță. Aia e problema. Ei n-au avut grijă de asigurați, au avut grijă de asigurători. Și în continuare. Și asta fac în continuare. Credeți că asigurătorii ar trebui să se simtă jigniți de această limitare? E ca și cum ASF spune, voi nu sunteți în stare să vă gestionați corect lucrurile. Exact despre asta e vorba. Voi habar n-aveți să faceți business, vin eu și vă ajut. Limitez aia. Niciunul nu s-a simțit jigniți. Și ca să vă ajut definitiv, să vă iau și apa să nu mai respirați, aerul, pardon, vă cresc marja la 1,3 brusc peste noapte. Ia, înnotați copiii tații, copiii mei, înnotați. Marius, aș vrea să mai punctez ceva, pentru că nu, am impresia că nu ești foarte lămurit în vedere cu partea asta. Orice primă de asigurare, că e o asigurare obligatorie, că e o asigurare facultativă, are și o componentă, că sunt și cheltuieli de administrare. Dacă clientul vine cu un broker, în felul ăsta, asigurătorul nu se ține cheltuieli, pentru că altfel clientul vine, trebuie să aibă ghișeul lui, omului, care să stea o oră, jumătate de oră, 5 minute cu clientul, să-i explice, să-i emită polița. Cheltuielile alea sunt oricum, așa cum spuneam și noi și în raportul ăsta, se vede foarte clar că cheltuielile asigurătorilor sunt mai mari decât cele prin brokeraj. Tocmai de asta, practic, discuția e defunată, este mereu defunată de la ceea ce ar trebui să fie preocuparea. Deci chiar cheltuielile de administrare sunt mai mari decât costul de achiziție prin broker. Asta arată cifrele foarte clar. Deci cheltuielile lui proprii de administrare și chiar de achiziție în mod direct, că nu mai sunt alte cheltuieli de achiziție, da?
sunt mai mari decât costul de a intermedia prin, de a subscrie printr-un broker de asigurare. Și ei sunt nebuni, atunci de ce nu vând mai cu un broker? Păi uite cum crește. Că de-aia și, de-aia și crește. Că altfel ar fi crescut vânzarea directă dacă era mai eficientă, nu? Logic, da. Natural. Deci toți asigurătorii au venit și și-au restructurat. Bine, și clienții au avut un... pentru că să duc spre brokeri că au parte de alte servicii. Una sunt cheltuieli de, consultanță. Vorbesc. De achiziție. Sunt două elemente distincte. Da? Administrație, adică ai un om acolo care tot vine, că și dacă e direct și vine la ghișeul ăla stă, are salariu, are, plătește întreținere, chirie și așa mai departe. Pe când la un broker nu plătește nimic, că îi aduce brokerul direct, decât costul de achiziție îl are. Și eventual că îi livrează un bordereau și îl mai introduce în sistemul lui, atâta tot. Da? Vedeți că și-au atins scopul. Noi discutăm de o oră jumate despre nimicuri. Și nu ne ducem cu toții să întrebăm. Dragilor, ați fost fondați în 2000. Cum ați apărat consumatorul și asiguratul până în ziua de azi? Cât de imens este pericolul ca o piață, componenta a pieței asigurărilor, una dintre subpiețe, să cadă? Aveți bani să plătiți? Aveți la fond destul? Dacă pot să vorbesc pe șleau, pentru că sunt rapoartele lor. Dacă Astra nu e în stare să vină cu mărirea de capital până la 31 decembrie, că așa s-a hotărât, ce se întâmplă cu sutele de mii sau or fi poate și mai mulți de asigurați acolo? Cum ați permis, dragi autorități, cum ați putut să permiteți ca asiguratul pe care trebuie să-l protejați și care a hotărât că nicio asigurare din România de viață nu e bună pentru el decât AXA, că se numește AXA. Cum ați putut să permiteți să-l ia de acolo, să-l pună în brațe la Astra? Păi nu o permis. Cum adică nu o permis? Unde sunt, unde sunt asigurați acum? Sau de când a plecat AXA? Deci, nu am pus niciuna dintre întrebările fundamentale pentru piață. Vorbim de nimicuri. Băieții deștepți și cu multe studii și-au atins scopul. La AXA subscrierea a scăzut, e clar că anumiți clienți care probabil au încheiat poliție de un an, doi, au zis, poate că scola asta, zi-mă, cât am crezut, atâta, două prime de asigurare. Ok, tu că se că nu mai fac în viața mea, că tu mai fi viața asta, așa? Și am terminat. Și subscrierea a scăzut cu 23%. Da, numai că și uite că mi-am adus aminte că am vrut să răspund și la exemplu cu prima mică la RCA și că mă asigur acolo că produsul cel mai ieftin mie mi-ajunge, că nu-i pentru mine, e pentru alții, pe care eu îi lovesc din culpă. Păi cam cât timp o să mai meargă asta? Sunt tot mai mulți români care au mai multă cultură, mai multe studii, mai multă deschidere, care învață tot mai mult ceea ce noi românii n-am știut niciodată. Să ne luptăm pentru drepturile noastre. Poate că începem să avem și o idee, mai mulți bani, să mai dăm un telefon la un avocat și s-ar putea ca dacă un asigurat de la o companie foarte ieftină mă lovește, eu, să nu stau de vorbă cu nimeni. Mă duc în repar mașina, că am banii necesari, și vă dau în judecată pe tine, în primul rând, că tu m-ai lovit, și cu asigurătorul tău. Și ce nu plătește el, plătește tot. N-am văzut în România nici măcar un singur exemplu. Ce să mai vorbim de reclame? Unde un asigurător să-mi explice, nu mie, să explice asiguratului de ce e bun RCA-ul lui. N-am văzut în România, apropo de incapacitatea profesională și de lipsa de creație și de imaginație, un singur asigurător să zică, băi, e bătaie mare pe RCA-ul ăsta. Că atâta ne duce pe capul pe noi asigurătorii din țara asta. Chestii de-alea complicate nu suntem în stare să producem și să vindem. Vă vindem RCA că vă obligă statul, vă băgăm mâna cu legea în buzunar. Hai să-ți dau la RCA-ul ăla ceva în plus. Să mă fac mai bun decât ceilalți. Poate, domnul,
ia pe gratis la RCA-ul tău, protecție juridică, ai voie să mă suni de 7 ori pe an, să mă întreb la telefon sfaturi despre asigurare când ai necazuri, pe gratis. Te lovește altul, vino la mine, indiferent că nu e voie în momentul ăsta, să-ți fac eu o evaluare pe gratis, că îți dau ceva în plus la RCA-ul meu, să ai măcar ceva, o idee despre cât te dau una ta, să vezi cum te judecă ăla. Nu, mai sunt asigur, sunt asigurător că... Care ce puțin propunea, și deci, să știți când de cuvânt, nu știu exact cum ai voluat, în momentul în care tu îți loveai mașina și pe timpul reparației, ăla îți dădea o mașină similară cu a ta. În clasa aia, aveai, nu știu, o Skoda, îți dădea un ceva. Ăsta e deja un serviciu adiacent. Frumos! Păi bravo celui care l-a făcut. L-a făcut, știi, dar sunt brokeri. Ce s-a făcut broker ăla și... Păi da, da, vezi, dar tot brokerii le fac, că ăștia se duc să se lupte pentru clienții lor și se gândesc mai mult decât ar trebui să gândească, în primul rând, asigurătorii. Mai sunt unii care au lansat cardul cu servicii. Tot brokerii le-au făcut, l-au făcut, nu i-a dus mintea pe asigurători. Sau poate că au atât de mulți bani că nu interesează. Cred că probabil singura soluție și ar fi asta, adică soluție, creșterea numărului de persoane care dau în judecată și dau în solidar atât asiguratorul cât și asigurarea. Persoana vinovată. Persoana vinovată. Cu timpul și sfârșit. Deci, încerc... Celor dosare, nici aia nu e așa, ai mintați mâine, ți-a dat soluția. S-ar putea să mai fie încă un rând, adică merge la curtea de apel sau de la judecătorie la tribunal, eventual, și durează asta cel puțin un an de șer. Deci un astfel de proces poate să dureze și 3 ani. Dar acest număr de oameni care sunt în stare să gândească și să facă și au și posibilitatea financiară să susțină chestia asta, va crește. Pentru că românul va învăța într-o bună zi, cât mai mult, cât mai mult români vor învăța că nu mai e cazul să înghită. Stați la fel de lucru și pe putem să identificăm o persoană, o entitate, o companie, orice, o instituție care are de câștigat de pe urma plafonării comisiunii. Cine câștigă? Înțeleg că asigurătorii, dacă se plafonă, asigurătorii oricum ar distribui la costuri mai mari, clienții ar avea mai puține locuri în care se duc să-și cumpere asigurări. Cine câștigă din toată povestea asta? Super întrebare. Păi, în principiu, asigurătorul. Da. El este cel care câștigă. Da. Dar ați văzut că este foarte mic, adică de la cât e comisiunea. Dar noi aici, că spuneam, și noi, ca și broker foarte mare, tot așa, nivelul comisiunii este maxim 15%. Mai mult decât atât, e negociat, poate să fie și sub 15%. Dar câștigă pe termen scurt, ca să zic așa. Câștigă pe termen scurt, dar el este cel care câștigă. Mai face domnul Negrițoiu o afirmație care spune că în străinătate, pe practica internațională, pe piața RCA, în care comisioanele sunt de 3-5% în unele țări. De ce nu spune că în unele țări sunt 17-18, că sunt și 17-18? Nu știu la cine s-a... În Belgia, da. Nu știu la cine s-a referit, la dar... Italia. La Italia. Bun, la Italia o primă e 1000 de euro. Dar nu asta e problema. Problema e că s-a reglat automat, nu s-a adus nimeni exact să impună că e 5, că e 15, că e cât ori fi. Că noi cu asta, eu cel puțin cu asta am problema cu limitarea. Pe mine nu mă interesează nivelul ăsta. Principiu. Cu principiu. Cu principiu. Nu, și am mai fost la un moment dat, Bogdan, știi când... Și de-aia am câștigat și în instanță cu 15%. A fost 15% și pe partea cealaltă se făceau fel de fel de alte contracte care... Mă rog, și pe, și în instanța la a doilea termen am pierdut... Pentru că s-a folosit de o excepție care o aveam în statut de reprezentare și pe excepție am pierdut modificare care am făcut-o între timp. Bravo! Așa. Da. Deci acum avem exercițiu, am făcut antrenamentul, dacă e cazul. Sper să nu fie cazul, ca să nu... Este trist că un conducător de autoritate, deși cine-i pus acolo... Nu trebuie să le știe pe toate, mai ales că nu vine din sectorul asigurărilor. Bănuiesc că e foarte mare specialist în bănci, că de-aia dorește să facă din ASF un fel de bancă națională.
dar că am văzut că așa a pus-o și pe site în prezentare. Dar nu asta e problema. Problema este că trebuie să ai lângă tine niște oameni consilieri care să te învețe ce să spui și ce să nu spui. Eu n-am urmărit în toată vara asta, că mă cam retrag din activități. Dar m-a sunat cineva să-mi spună, spuneți-ne și nouă cum e asta, că a spus domnul Negrițoiu că o să reducă limitele la despăgubiri. M-a siderat. A fost, da, s-a comentat chestia asta că, deci nu poate, indiferent cine pe planeta Europa Unită, adică în cadrul Uniunii Europene, să reducă nicio limită la limitele RCA. Din contră, că, să discută să o crească. Pentru că la 7,5 milioane. Ele sunt date de directivă, sunt obligatorii și nu se discută să o crească. În directivă scrie cum cresc ele, nu mai știu acum la an sau la 3 ani, pe un indice de prețuri de consum. Noi mai suntem încă la 5 milioane, că fiind începători, ni s-a permis în 2007 să nu ne siluiască de la 100 de mii de lei la 5 milioane. Că asta era condiție când am intrat în Europa să îndeplinim directivele, da? Și au zis, pentru ăștia ca voi, mai desculți așa și mai sunt și câțiva desculți pe lângă noi, vă dăm voie până în 2012. Dar la jumătatea intervalului, în 2009, trebuie să fie ajuns măcar la 50%. Și uitați-vă în istoric că am respectat principiul și în 2012 a fost primul an când am zis, am intrat în Europa și cu limitele de 5 milioane. Care 5 milioane nu sunt 5 milioane, că sunt 5 milioane numai la vătămări, plus unul la materiale, sunt 6 pe reveniment. Dar între timp, țările celelalte din Uniunea Europeană, pe baza directivei astea, indexau deja. Și limita minimă la noi este în acest moment, minima, atențiune, 6 milioane ăștia. Dar în multe alte țări e deja 7, pentru că ei s-au indexat tot conform acelei directive. Cum poți tu să vii să faci o afirmație de asta, că o să dai tu limitele jos, că e prea mult. Nu rezolvă nimic, pentru că câte sunt la 5 milioane? Da, da. A fost una cu autocar. Cum, domne? Directiva europeană e lege. E lege pe care trebuie să o implementezi în legislația națională. Cum adică? Poate cuvinte bune, am dus prea în față. Ia să mai dăm în spate că prea... Da, întropăit așa prea tare. Domnule, eu fiu eurosceptic, acum are și eu vreau să revin la... Vreau să revin la... din ceea ce prezenta, spunea și ALB-ul și din, cred că și din punctul de vedere al colegiului este un aspect foarte important, acela al decontării, care este practic... Nu mai poți să funcționezi ca și broker în condițiile astea, cu prima încasată direct la asigurători și cu decontare. Nici asigurătorii nu sunt pregătiți. Nici asigurătorii, da. Adică să vii să dai un termen de ăsta fără să te gândești să faci un... Este chiar... Arată o totală lipsă de dezinteres față de piața de asigurări pe care vrei să o reglementezi. În condițiile în care noi suntem obligați să virăm prima, în teme de 15 zile. Deci, un calcul făcut ar însemna că, sau s-a făcut deja o medie, că în 14 zile se depune prima pe care o colectăm noi la asigurător. Sunt, având în vedere acel termen de 15 zile, obligatoriu prin care. Deci, sunt polițe la care o depun în mod automat și o depune chiar și a doua zi. Prima de asigurare în acest termen, da? Deci, oricum, asta este problema principală, depunerea brokerului, că trebuie el colectează și depune în termen de 15 zile, pentru că este chiar suficient. Noi facem pe lună cel puțin 3 plăți la asigurători sau depuneri de prime de asigurare colectate. Deci nu este o problemă. Ok? Păi, dar pe alea poți să le reglezi tu singur, ca și asigurător. Nu trebuie să vină cineva să... Dacă deci, o constați... Motivul, așa, motivul care îl spun ei, ăsta ar fi. Că vezi, doamne, nu virează banii timp. S-a întâmplat. Dar nu se poate întâmpla fără sprijinul societății de asigurare.
foarte clar, nu poate să facă nimic pentru că butonul este aici pe masa asigurătorului și dacă vrea să-l închidă, că n-a depus 5.000 de lei cât trebuia să depună, l-a închis și nu mai emite nimic. Din secunda a doi nu mai emite nimic. Dacă nu ești cu asigurătorul în înțelegere, că ăla să nu ți oprească emiterea, un om, oricine, nu poți face chestia asta. Deci nu vii să dai o măsură pentru brokeri că nu pot ei să-și țină angajații într-o ordine. Mai am o întrebare pentru ASF, că eu început să dau retoric niște întrebări, dar vi le dau dumneavoastră, jurnaliștilor, că când vă mai vedeți cu ei, să știți ce să întrebați. Pe lângă toate care le-am spus, domne, cât e piața asigurărilor în PIB-ul României? 1%. Puțin peste. 1, 2, 1, da? Care-i potul? 2, 2. 1,2. 1,2. Da. A fost 1,96 aproape 2 în anul de glorie 2007-2009. Care-i potențialul? Păi nu autoritatea trebuie să ajute piața să crească. Cine să o ajute? Dumnezeu? Da, potențialul României de 5%, dacă mă uit în Europa. Din PIB. M-aș mulțumi și cu 3 la început sau cu 2. Dar nu-i stă pe 1? Da. Noi avem gradul de cuprindere în asigurare la asigurarea de locuință de 18%. A zis Mișu Negrițoiu acum două zile că 15%. 15%. Dar se referă doar la aia obligatorie. Da. Păi, da, e obligatorie. Da, de obligatorie vorbește. De ce nu se iau măsuri? De obligatorie vorbește. Este lege, există amendă, dar niciodată nu s-a dat o amendă. Păi și întrebat, dar și aici să uite așa, undeva, într-o parte, ca așa, în momentul când l-ai blocat cu ochii cu bușe, deci, să uite așa, într-o parte, și vorbește sigur, ca la televizor, și vezi așa în colții bune și ceva la genul, devine super politicar, în momentul normal, ce se mai face. Băi, stai o prietene, băi, spune-o, adică, ce că e mie, vine, nu sunt autoritate, ce poate să-ți dau amendă? Să cooperați, adică, nu e la mine, primarul de amendă. Primarul de amendă. Primarul de amendă. Adică eu, ASF, ce treabă am cu primar? Și care a Da, dar în schimb, spune că legiuitorul român a avut deja intenția să limiteze costurile de distribuție și intermediere la produse de asigurări obligatorie la PAID, un acesta este de 10%. Adică te duce la PAID, care are alt sistem de organizare față de RCA, clar, da? Deci ăla vinde prin asigurător, cum ai zis la început. El nu vinde deloc singur, e un fel de pool de catastrofă, e cu totul și cu totul alt animal creat, care fiind obligatoriu este 15%, după cum afirmă dânsul. De 4 ani este sau de 5 ani? Din 2010. E 15% acum, 4 ani. În ultimele 6 luni, cred că a crescut cu... Mă scuzați, e 18% aproape de 19% conform datelor oficiale. 18% am considerat și noi, dar el a spus acum 2 zile 15 și folosim... Da, și este obligatoriu în Germania. Așa a spus, că nu e obligatoriu în Germania. Asta e cea mai tare. Asta n-am auzit-o. Când a zis-o? A, atunci a zis, da? În Germania. Ce, Linda, a zis ceva la conferința de presă, că viața are 3 actori, broker, asigurători și clienți, și că e criză și toată lumea trebuie să se sacrifice. Foarte constructiv. Și a spus ca mult, ca să... Că cam asta e ideea. Păi nu, dar ne-a spus-o nouă de la prima întrevedere. Exact. Ce spuneați în asta? Băi, să ajungi undeva la un 50%. Să ne apropiem de cam ce se practică, spre exemplu, în Germania sau mai în Islandia, era 80-90% de pe acolo. Și încet, încet ați crescut, de la 28-35. Câte 2-3 pe an, așa, da. Băi, că sunt cam mult, iau. Să-ți trag una. Concluzia mea s-a dat-o la întrebarea ta. Când tu ai spus, cred că brokerii ar prefera să ia 10% din ceva mai mult decât 20% din mai puțin. Iar el a răspuns foarte clar. Foarte adevărat. Atunci să vândă polițe mai scumpe. Da. Așa se zice. Mi-ai dat un argument să mențin poziția pentru că așa îi împingem să vândă polițe mai scumpe. L-a provocat, l-a spus. Și clientul să se ducă la ea mai scumpă, să o cumpere. Da, nu e o... De ce nu se duce să cumpere de la ăla mai scump și cumpără de la ăla cu
Măi, nu, mai bine nu, eu cred că mai bine n-ar face declarații de genul ăsta, adică ar trebui să pună pe altcineva. Da, mă, da, ar trebui să pună să vorbească despre să vorbească altcineva. Vicepreședintele pentru... Cine e vicepreședinte? Cornel. Mai este? Da, da. E deja penal. Nu s-a arătat la față de când l-au văzut ca o de la DNA. Nu ce chile pe la față, nu ce chile brunet așa de felul lui, să mai și caute aia, vă dați seama, să scoți din față, uite, a vorbit ăla, care e ăla care e urmărit așa? Măi, știți că atunci când a fost cu limitarea aia de 15%, au fost 4 voturi pentru și 3 împotrivă în Consiliul CSA. Voturile împotrivă și și-au și notat, au scris în procesul verbal motivele pentru care votează împotrivă, a fost domnul Biro, domnul Moldoveanu și cu doamna Criste, Aurelia Criste, care e ministru acum la de așa, și ei doi sunt la în Consiliu. Deci eu în continuare cred, că ei nu și vor călca să voteze pentru un Consiliu pentru aceste măsuri de modificare a normei RCA. Dacă s-ar vota majoritar, ar trebui să voteze ceilalți care sunt de la celelalte piețe. Adică, dar de ce? Adică rămâne singur el sau cum? Să se desfințeze poziția de prim vicepreședinte, că nu e. O, mai bine desfințeze ASF-ul cu totul și să ducă înapoi la ce a fost înainte. Că și așa s-au grăbit și au făcut un mamut acolo care nu are legătură cu țara asta. Cât sunt în Consiliu acum? 7 sau 9. Mă salut. Pot să vă rupeți 5 minute? Digi 20. Da. Mă scuzați. Mai concluzionăm ceva, mai stăm, mie îmi face plăcere. Chiar să vorbim despre politicieni, nu, asta era tema. Că nu vorbim de specialiști în asigurări, asta e clar.